Sunt Cristian Sima și vă aflați pe canalul Feed Your Greed. Astăzi începem un proiect, nu știu dacă unic, dar sigur special. Vreau să vă fac anumite cărți documentar. În ce sens? Nu o să avem regizori, nu o să avem tone de imagini și așa mai departe, dar o să avem și muzică, o să avem și fotografii și aș vrea ca anumite cărți să vi le citesc și să vi le și comentez în același timp, astfel încât, în loc să vă duceți la bibliotecă, că tot nu se mai duce nimeni la bibliotecă, să dați drumul la YouTube și să ascultați o carte pe unde? Cu imagini. Și cu ce carte aș putea să încep dacă nu cu cartea mea, cu povestea vieții mele? Pentru că cel mai ușor de comentat, îl cunosc bine, cum bine știți, pe autor, știu ce a avut în minte când a scris cartea, știu ce nu a completat la acele vremuri, dar pe care pot să vi le aduc, completări pe care pot să vi le aduc astăzi. Și m-am gândit să fac această carte nu doar citită, ci comentată. O să mă opresc din când în când, deci cei care ați citit cartea veți avea surpriza unor evenimente și unor povești noi, pentru că pe aici și pe acolo am inserat câteva comentarii care vă vor fi de folos. Știu că mulți nu mai cunoașteți personajele din anii 2000-2010, personajele politicii românești, cu atât mai puțin personajele din comunism, când eu m-am născut în 1961, perioada mea la Oltenița și așa mai departe. Deci, o să încerc să vă fac o scenă care să treacă peste mai multe epoci. Vom avea 28 de ani de comunism, vom avea multe scene din străinătate, pentru că a doua zi după alegerea lui Iliescu eu am plecat din România și am trăit la Florența, la Milano, la Paris, la Londra, la New York. Deci am ce să vă povestesc. În sfârșit, e un experiment, o să aștept comentariile voastre, vreau să văd cum îl apreciați și să vedem dacă chestia asta poate să ajute la îmbogățirea culturală a publicului meu de pe YouTube. După ce o să termin cartea mea, am de gând să iau și cărți ale autorilor celebri, poate chiar cărți de literatură, de ficțiune. Ce-ar fi să povestesc Dr. Jivago al lui Boris Pasternak, sau Piele de măgar al lui Balzac, sau câteva cărți de economie, cum e Capitalismul Apocalipsei al lui Slobodan Quinn, cu teoria lui Peter Thiel. Adică foarte multe din cărțile de economie, de beletristică sau cărți de filozofie s-ar putea citi și interpreta pe acest canal. Drept urmare, vedeți ce iese din acest episod pilot și să mergem mai departe și să începem cu marea spovedanie a brokerului Fugar, de acolo de unde începe ea de fapt, din locul unde m-am născut și locul unde am copilărit. Povestea marii spovedanii a brokerului Fugar începe în anul 2012 la St. Moritz. După falimentul meu celebru, despre care veți afla mai multe urmărind această carte, iar cei care au citit-o știu deja, Gabriel Liceanu m-a sunat și mi-a spus ce ar fi să-mi povestesc viața. Eu am fost sceptic pentru că sunt matematician, am scrisesem niște articole de economie, scriam destul de des la mine la Hot News. De fapt, cumpărasem Hot News-ul și dezvoltasem primul ziar românesc pe internet, Hot News, în 2003, special ca să am unde să scriu ce vreau eu, fără să fiu cenzurat. Am mai scris pe la Gabriela Firea la Săptămâna Economică și am fost cenzurat. Și dacă am văzut eu că alții mă cenzurează, am zis că singura șansă ca nimeni să nu-mi taie nici măcar o virgulă e să scriu la ziarul meu. Așa că am format împreună cu Mărgărit și Voinarovski Hot News. Și am putut să scriu acolo ce îmi trecea mie pe camp, se pare că am avut și audiență chiar foarte mare.
câteva fragmente din articolele mele de la Hot News apar și în carte. Și Gabriel Liceanu mi-a zis să scriu această carte, m-am apucat și am scris, ca să vă spun, vreo 80 de pagini. Doamna Oana Bârnă de la Humanitas le-a corectat, a pus virgulele și semnele de punctuație mult mai bine pe semne decât mine. E o poveste întreagă și cu aceste virgule, dar o să o vedeți pe parcursul cărții. Și am început să-mi povestesc viața. Până la urmă, lucrurile au luat o altă întorsătură, n-am mai publicat cu Humanitas, din cauza mea, evident, eu am refuzat oferta și am publicat greșit primul volum, după care m-am gândit să fiu și editor, și scriitor, și vânzător, așa că astăzi tot ceea ce e legat de Marea Spovedanie aparține mie și firmei mele Celindra. Unde începe povestea? Păi eu m-am născut, să vedem harta României interbelice, pentru că e importantă România Mare și România interbelică. Eu m-am născut undeva între București și Oltenița, la Budești, unde bunica mea avea moșie, dar n-am stat mult și ne-am mutat când eu aveam niciun an de zile la Oltenița. Așa că pot spune că sunt un oltenițean. M-am născut la Oltenița, am crescut la Oltenița. De la Oltenița am plecat la 18 ani definitiv la București, unde am făcut facultatea. Am mai avut un an de zile până la Buzău, unde am fost coleg de armată cu celebrul Călin Georgescu. Și din 81 până în 90 am stat la București. După 90, a doua zi după Duminica Orbului, am plecat în Occident. Așa că harta asta nu mai cuprinde aventurile mele de după Revoluție. Da, mai avem hărți aici, o colecție impresionantă de hărți, așa că nu numai că vom arăta pe hartă pe unde am umblat, dar ne vom duce chiar în acele localități și vom filma din locurile unde am trăit, din locurile unde am copilărit, din locurile unde am făcut bune, rele. O să încerc să nu evit, ba chiar să pun accentul pe greșelile vieții mele, pe lucrurile de care nu sunt mândru, pentru că o biografie de obicei e mult mai interesantă atunci când partea negativă este hiperbolizată și nu partea pozitivă. De lucruri bune știe multă lume, aș vrea să învățați din greșelile mele, din ceea ce eu am făcut rău și nu din lucrurile bune, că e mult mai ușor să învățați din greșelile altora decât să le faceți voi și să suferiți de 3 ori mai mult pentru învățătura pe care o primiți în urma unei greșeli. Deci, să o luăm de la început. Oltenița. Oltenița. Orașele dunărene ale României, mai ales în timpul comunismului, erau foarte greu de deosebit. Turnul, Măgurele, Giurgiu, Oltenița sau Călăraș semănau îngrozitor între ele, prăfuite, anoste, cu oameni cenușii care aveau o singură ambiție, să plece la București, cât mai repede și să nu se mai întoarcă niciodată. Am trăit până la 18 ani în Oltenița și de când am plecat am revăzut-o foarte rar, doar la câte o mormântare. În anii 70, elevi de liceu fiind, ne amuzam spunând că la Oltenița ieri nu s-a întâmplat nimic, azi nu se întâmplă nimic și cu siguranță mâine nu se va întâmpla nimic. Puțin cunosc etimologia cuvântului Oltenița și de aceea de câte ori spuneam de unde sunt, eram imediat catalogat drept oltean. David Densușianu consideră că toponimul acesta provine de la bulgărescu Ot de Vlița, piatră de hotar, dar bătrânii orașului spuneau că vine de la un cârciumar, Oltean-Niță, care avea aici un han în secolul al XVII-lea. Hanul există și astăzi. În copilăria mea în oraș erau doar 2 restaurante. Cel al lui Oltean-Niță, condus de Mircea Popa, și restaurantul modern, făcut de comuniști și condus de Cioace. Ciocea, în realitate. Cei 2 gestionari păreau frați gemeni, cu aceleași cefe groase și burți revărsându-se abundent peste cureaua pantalonilor. Erau personaje de vază ale orașului,
iar odată cu criza alimentară din anii 80 au devenit cele mai de vază personaje. Lângă Oltenița la Ulmeni era un combinat de porci cu 300.000 de capete. Cei doi reușeau să aprovizioneze destul de bine de acolo pentru a face o imensă contrabandă cu carne, de care au beneficiat mii de bucureșteni flămânzi, mai ales în ultimii ani ai puterii populare, când penuria de carne devenise o tragedie națională. Mircea Popa și Cioacea au fost în anii 70 protagoniștii unei povești devenite azi legenda orașului. În acea perioadă, o avalanșă de demnitari comuniști, gestionari, șefi de întreprinderi socialiste și alți birocrați au dorit brusc să-și completeze studiile pentru a nu-și pierde privilegiile obținute pe vremea lui Dej, când fuseseră promovați de la coada vacii, cum se spunea, pe atunci, la conducerea urbei. S-a produs astfel cel de-al doilea val de studii obținute pe puncte. De data asta însă doritorii de diplome de bacalaureat s-au văzut nevoiți să urmeze liceul laseral și să susțină, chiar dacă doar simbolic, examene. A fost un moment prielnic pentru clasa profesorală să profite de bunăstarea doritorilor de studii și să condiționeze promovarea cu diverse atenții, constând în produse alimentare rare și mai ales în mărfuri de import, imposibil de obținut din comerțul socialist. Corupția în școala românească începe cu adevărat în acea perioadă. Până în anii 70, singurele atenții pe care le acceptau profesorii, mai exact profesoarele, erau celebrul mărțișor de 1 martie și buchetul de flori de 8 martie. Dar odată cu diversele tipuri de penurie din comerțul socialist, cadourile primite de profesori au devenit mult mai consistente. Trocul, note de trecere contra mâncare, s-a răspândit spre sfârșitul epocii ceaușiste și a atins apogeul abia azi, când alimentele au fost înlocuite cu bani, iar școlile de stat sunt deja semi-privatizate. Mircea Popa și Cioace erau la acea epocă un fel de supermarketuri ale pieței negre și reprezentau cea mai apetisantă pradă pentru profesorii care renunțaseră la principii și nu mai doreau decât să-și umple frigiderul. Numărul lor era foarte mic, dar a crescut exponențial în timp. Întreagăt fie spus, avalanșa de doctorate plagiate din ziua de azi își are originea în acea perioadă. Trebuie remarcat că pe atunci cei doi cârciumari erau plini de respect față de corpul profesoral. Dar la 10 ani diferență de la înălțimea studiilor obținute, îi disprețuiau deja fățiși. Am asistat în 1989 la o scenă de umilință cinică. Un profesor de matematică implora cu să trăiți un cârciumar să-i vândă o pulpă de porc. Cârciumarul, după ce s-a alăturat puzderea de muște, i-a aruncat-o neîmpachetată, spunându-i cu dispreț: matematica nu ține bre de foame. Sistemul de valori a fost complet răsturnat atunci și a rămas până azi neschimbat. După 89, fiecare român va fi catalogat după PIB-ul personal, iar valoarea acestuia îi va stabili poziția în societate. Am folosit termenul de produs intern brut că atunci când se măsoară nivelul economiei unei țări, pentru că astăzi valoarea unei persoane este judecată și ierarhizată după valoarea bunurilor, dar mai ales a serviciilor pe care acesta le poate etala. De exemplu, un ministru sau un parlamentar, chiar dacă nu posedă bunuri materiale și nu știe să facă nimic, are totuși un PIB personal mare, datorită numărului incomensurabil de servicii pe care le are de oferit. Astfel spus, dimensiunea traficului de influență pe care îl poate exercita un demnitar reprezintă uneori peste 80% din produsul intern brut al său personal. Dar să revin la legenda orașului. Cei doi cârciumari, Mircea Popa și Cioace, au ajuns la examenul de bacalaureat la proba de română în aceea sală. Subiectul era Eminescu, scrisoarea a treia. Văzând că bietul Cioace nu reușea să scrie nimic, profesoarea supraveghetoare s-a apropiat și i-a suflat din spate celebrul vers: tu ești Mircea? La care Cioace s-a ridicat în picioare și a răspuns militărește: nu, tovarășa, eu sunt Cioace, Mircea-i mai în spate.
Înainte de 23 august 1944, Oltenița era un mic târg de provincie care trăia din cultura pământurilor fertile din zonă, fiind situat la confluența Argeșului cu Dunărea. Exista un mic șantier naval care construia și repara embarcațiuni fluviale de dimensiuni reduse și un mic port pentru trimiterea produselor agricole pe Dunăre. Pe celălalt mal al Dunării se afla orașul bulgăresc Tutracan, în românește Turtucaia. După războiul balcanic din 1913, Turtucaia a devenit românească, însă în 1940 a fost cedată Bulgariei împreună cu Cadrilaterul. În Turtucaia exista o comunitate importantă de evrei sefarzi, care au dezvoltat un comerț prosper pe Dunăre, nelăsând nicio șansă de dezvoltare Târgușorului de pe malul stâng. Evreii sefarzi din Turtucaia au migrat în mare parte la Rușciuc, actualul Ruse bulgăresc, constituindu-se într-un centru de cultură iudaică foarte important, mai ales la începutul secolului 20, din care a răsărit laureatul Premiului Nobel pentru literatură, Elias Canetti, care era din Rușciuc. De altfel, malul drept al Dunării este foarte bine descris de Canetti în cartea sa Limba salvată. Nici măcar trecutul nu a lăsat vreun semn la Oltenița, oraș neasociat cu niciun eveniment din istoria modernă. Localnicii mai bătrâni povesteau cândva despre lupta de la Oltenița din primul război mondial, dar în realitate era vorba despre înfrângerea cruntă a armatei române la Turtucaia, soldată cu pierderea capului de pod și retragerea din Oltenița. Orașul nu a existat pe harta istoriei, a apărut abia pe harta economiei ceaușiste. După marea industrializare din anii 70, o hartă la care toți cei din generația mea au fost deseori scoși la tablă în timpul școlii, ca să identificăm fabricile și uzinele socialismului multilateral dezvoltat. Comunismul a procopsit Oltenița cu un șantier naval, o turnătorie, o filatură. Exista și un banc. De ce sunt toți oltenițenii securiști? Pentru că au tatăl turnător și mama filatoare. În oraș sau în apropierea lui se mai afla un combinat de porci, o fabrică de mezeluri și o fabrică de produse lactate, care au creat o relativă prosperitate alimentară pentru localnici pe vremea goanei după mâncare din anii 80. Astăzi, în afară de filatura ajunsă în mâinile unor italieni, totul e deja fier vechi. Privatizările succesive către foștii șmecheri locali de tipul Mircea Popa sau Cioace au fost toate sortite eșecului. După ce Văcăroiul i-a transformat pe foștii directori din perioada comunistă în proprietari, din cauza lipsei lor de capital și de pricepere în gestionarea tranziției, toată economia oltenițeană s-a dus pe apa Dunării. Relicvele fostei industrii alimentare și ale fostei industrii grele scufundă urbea într-o apăsătoare tristețe. Lipsiți de orice speranță, localnicii evită, poate, depresia, pentru că au experiența tristeții de peste un secol. Când au început să falsifice istoria antebelică, comuniștii ne-au dat și nouă, celor din Oltenița, doi eroi ai luptei proletare antiburgheze. Pe Alexandru Iliescu, tatăl lui Ion Iliescu, are și o stradă, și pe Alexandru Zahia. Alexandru Iliescu a fost prins de un prieten al bunicului meu furând două bărci. După ce a ieșit din închisoare, a fugit în Rusia, pe Dunăre, devenind odată cu sosirea Armatei Roșii erou comunist. Singura legătură care a persistat până azi între acest Iliescu și oraș este numele străzii, Alexandru Iliescu. În 1990, la alegerile din Duminica Orbului, trebuie să înțelegeți un lucru. Oltenițenii l-au votat pe Iliescu și erau foarte încântați că unul originar din Oltenița ajunge președintele României și că astfel orașul lor va deveni un nou Scornicești. De ce un nou Scornicești? Pentru că la Scornicești era și de mâncare, la Scornicești se investeau mulți bani, că doar era orașul în care s-a născut Nicolae Ceaușescu. Și așa au crezut și despre Oltenița, numai că Ion Iliescu nici măcar n-a venit să pună piciorul până Oltenița, nu și-a făcut nici campanie electorală și în afară de celebra lui remarcă că a mâncat crapul la carton
la Mircea Popa, acolo la Birt, nu prea a făcut niciun fel de referire la orașul unde s-a născut. Tatălui Ion Iliescu, care de fapt e cel care a trăit la Oltenița, a plecat în perioada în care comuniștii erau un pic fugăriți de către Antonescu și s-a reîntors pe tancurile rusești împreună cu Ana Paucăr, cu Vasile Luca, cu Bodnăraș și cu ceilalți demnitari de origine rusă sau rusofili în 1944. După 23 august, comuniștii au pus mâna pe putere, e o poveste lungă aici, pe care cei mai mulți dintre voi o știu, și Alexandru Iliescu a ajuns unul din demnitarii Partidului Comunist. Fiul lui s-a dus și a făcut școală la Moscova, a făcut inginerie politehnică la Moscova, a învățat perfect rusește, de asta și afinitățile lui de după 90 cu poporul sovietic, cu Gorbaciov, el se vedea în România un nou Gorbaciov. Numai că Gorbaciov dispăruse în 1991 din Rusia, Rusia devenise chiar mult mai democrată în 92-93 decât era România. Da, astea sunt relatările despre legătura dintre Oltenița și Ion Iliescu. Ion Iliescu a fost votat la Oltenița cu o majoritate de 99%, că jlocanicii erau convinși pe atunci că orașul lor va deveni nou Scornicești al României. Bunicul, unul dintre puținii opozanți ai președintelui pentru liniștea noastră și membru cu state vechi în Partidul Național Țărănesc, a organizat singura diversiune din campania electorală din 1990. A mițuit o gașcă de țigani cu toată rezerva lui de țurcă, iar aceștia au distrus sediul FSN din oraș. FSN-iștii nu înțelegeau cine a putut face așa ceva într-un oraș în care și muștele votau cu Iliescu. Ultimul nu a venit prea des la Oltenița după decembrie 89 și asta i-a decepționat profund pe oltenițeni. În 1996, la alegeri, unchiul meu Rodin Sima, membru PNC-CDA, câștiga cu o largă majoritate alegerile pentru primărie. Alexandru Sahia, al doilea erou, a dat numele liceului la care am învățat. El s-a născut, de fapt, la 30 de kilometri de oraș, la Mănăstirea. Și se pare că nu a pus niciodată piciorul în Oltenița, dar cum nu aveam niciun erou veritabil comunist pentru că Dej îl exclusese pe viață pe Alexandru Iliescu din partid, l-am adoptat ca oltenițean pe Sahia. Blazarea și lipsa acută de trecut istoric s-au răsfrânt asupra cotidianului. Până și echipa de fotbal, SNO, șantierele navale Oltenița, a evoluat mereu în divizia B, ocupând permanent locurile 12-14. Nu ajungea niciodată mai jos, dar nici mai sus. Oltenița pare să lipsească până și din literatură. Singura evocare interesantă, din câte am citit eu, cel puțin, am găsit-o în timpul ce ni s-a dat, de Ani Bentoiu. Carte autobiografică scrisă cu o enormă sensibilitate, vă și recomand. Unicul edificiu cu arhitectură din oraș era chiar casa părinților autoarei. Comuniștii au naționalizat-o și au transformat-o în muzeu de arheologie. Familia mea. M-am născut pe 22 mai 1961 într-o familie de intelectuali modești. Tata era medic veterinar în comuna Chirnogi, lângă Oltenița, iar mama era profesoară de chimie la Liceul Teoretic Alexandru Sahia din oraș. De fapt, m-am născut la Budești, lângă București, în casa bunicilor paterni. Dar cum am stat acolo doar un an, nu am nicio amintire. Bunicul din Budești, Ion Sima, era michiabur. După ce comuniștii l-au reciclat vreo 8 ani la canal, a devenit factor poștal. I-au trebuit pe urmă doar 2 ani ca să devină din factor poștal dirigintele poștei, în ciuda dosarului imposibil. La Budești, înainte de război, exista o familie de oieri macedoneni, înstăriți, familia Barbă. Odată cu sosirea rușilor în 1944, familia Barbă devine brusc un pion important al militanței comuniste, iar tânăra Margareta Barbă are o ascensiune fulminantă în ierarhia noii puteri populare. În anii 50, tatăl meu, student la medicină veterinară în București, are cu Margareta Barbă o scurtă relație, grație căreia îi putea furniza bunicului și altor deținuți de la canal
mult doritele pachete de supraviețuire. Totul se făcea contra celebrilor cocoșei de aur. Odată cu sfârșitul idilei, se termină și cu pachetele. Marga Barbă ajunge cu timpul soacra candidatului la președinția României, Mircea Joană. Și după cum spun gurile rele, eminența cenușie din umbra lui Joană. Ascensiunea ei în ierarhia puterii comuniste și apoi post-decembriste continuase fără nicio opreliște. La peste 50 de ani distanță de trecătoarea lui relație cu Margareta Barbă, în decembrie 2009, tatăl meu, lovit de o leucemie galopantă, va muri la nicio lună după, în ianuarie, mă roagă să îndeplinesc o ultimă dorință, să voteze la al doilea tur de scrutin al alegerilor prezidențiale. Șocat de ciudățenia dorinței, ținând cont mai ales de situația în care se afla, am făcut toate demersurile legale pentru a-i aduce urna acasă. Îmi amintesc cât de greu a fost să obțin hârtiile necesare pentru a convinge Comisia Electorală de la Liceul Caragiale să se deplaseze cu o urnă la un muribund care locuia la 500 de metri distanță. Tata fusese în continuu foarte critic cu ambii candidați și nu era implicat în politică, astfel că, după ce a votat, l-am întrebat ce sens avusese acea stranie dorința sa. Atunci mi-a povestit prima dată despre Marga Barbă și ce s-a întâmplat în anii 50 și așa am înțeles de ce era atât de important pentru el să voteze contra lui Joană. Tot atunci era o mare criză de sânge pentru transfuzii, sânge de care tata avea nevoie zilnic. I-a rezolvat problema printr-o intervenție la Cosmin Gușă, pe atunci șeful campaniei electorale a lui Joană, care apela la Ion Bazac, ministrul PSD al Sănătății. Tatei nu i-am spus, văzusem cât de intense erau sentimentele lui de răzbunare față de Joană, știam că n-ar fi acceptat sângele. Am realizat în acel moment ce mare era prăpastia dintre generația tatălui meu, care, deși a fost nevoită să înconvoaie deseori sub loviturile puterii comuniste, a rămas totuși cât de cât în picioare, și generația mea, o generație care s-a născut în compromis, a crescut în compromis și a făcut astăzi din abilitatea cu care jonglează cu compromisul esența succesului în noua societate post-decembristă. Politica e într-adevăr arta compromisului, însă o țară nu poate fi compusă doar din politicieni, pentru că așa nu mai avem niciun viitor. Îmi vine în minte o veche glumă a lui Mircea Crișan. Un român emigrează într-un mic oraș american. De dimineață, în prima zi, iese pe stradă și încearcă să intre de vorbă cu localnicii, dar descoperă cu stupoare că nimeni nu vorbește engleza. Toți cei pe care îi abordează îi răspund în chineză, arabă, spaniolă. Șocat întreabă, da, unde sunt americanii? Păi sunt la muncă, domnule, îi se răspunde. Dacă facem non-stop compromisuri și aranjamente, dacă suntem cu toții politicieni, cine va mai munci în România peste 20 de ani?